Una dintre cele mai impresionante clădiri prahovene, atât prin stilul arhitectural ieșit din tipare, cât și, mai ales, prin istoria sa nuanțată, se dezvăluie privirii neostenite a călătorului iubitor de frumos la câțiva pași de centrul istoric al Ploieștiului, capitala recunoscută a unuia dintre cele mai fascinante și mai galonate județe din punct de vedere turistic ale țării. Monument arhitectural de excepție, renumit pentru frumusețea sa, imobilul în care funcționează în momentul de față Muzeul Ceasului din Ploiești a fost cel mai probabil construit în preajma anului 1890 și a aparținut unuia dintre cei mai cunoscuți politicieni ai vremii, magistratul Luca Elefterescu. Casa din spatele meu, cunoscută drept Casa Luca Elefterescu sau astăzi Muzeul Ceasului, este una dintre cele mai interesante clădiri de patrimoniu din Ploiești, atât datorită stilului său, cât și pentru trecutul său foarte palpitant și zbuciumat, am putea spune. Odată pentru că este una dintre puținele construcții în stil neogotic din Ploiești, care au supraviețuit până în zilele noastre. Nu știm nici arhitectul și nu știm nici data exactă a construcției, din păcate. Orașul acesta are nenorocul de a-și fi pierdut o bună parte din documentele de arhivă. Odată în primul război mondial, Ploieștiul a fost sub ocupație a trupelor puterilor centrale, iar în al doilea război mondial, Ploieștiul a fost pe punctul de a fi complet distrus de bombardamentele aviației anglo-americane, așa că instituțiile, inclusiv arhiva, au fost în dispersie, adică au trebuit să fie mutate din oraș pentru a nu fi făcute una cu pământul. Datele exacte despre actul de naștere al impozantei construcții ploieștene sunt totuși destul de confuze, așa cum la fel de neclare sunt și informațiile despre arhitectul care și-a pus semnătura pe planurile de realizare ale imobilului, iar motivele pentru care istoria casei care găzduiește de decenii bune Muzeul Ceasului din Ploiești refuză deocamdată să-și ridice voalul și se încăpățânează să rămână un mister pentru pasionații de arhitectură, sunt, așa cum ne mărturisește istoricul Lucian Vasile, îndreptățite de evenimentele premergătoare primului, iar mai apoi ale celui de-al doilea război mondial, care au viciat municipiul prahovean de o bună parte din istoria sa, scrisă pentru posteritate. Cel mai probabil, arhitectul este de origine germană, fie din Transilvania, fie din Austria sau chiar din Imperiul German. Asta pentru că la sfârșit de secol XIX, arhitecții români erau foarte puțini și exista de asemenea moda de a aduce specialiști de peste hotare, oameni care să aducă cu ei acest stil de viață și acest aspect specific orașelor occidentale. Casa, despre care vorbim în reportajul de astăzi, păstrează, în linii generale, arhitectura și decorația originală în stilul romantic, inițialele primului proprietar regăsindu-se încastrate printre puținele elementele de identificare păstrate în bucla istoriei și în ziua de astăzi, într-o splendidă feronerie a ușilor de la intrare. Între pereții Muzeului Ceasului din Ploiești, singura instituție de acest fel din țară, timpul se scurge cu o lentoare aproape enervantă, compensată în schimb de sunetul cristalin și totodată definitoriu al mecanismelor vechi de sute de ani. Din când în când, bătrânele orologii glăsuiesc din bojocii unei complicate și erudite mașinării a timpului. Nimic nu mai amintește de dinamismul și de tumultul vremurilor de odinioară în care această casă trăia din plin spiritul proprietarilor ei, știuți sau neștiuți. Povestea ei începe undeva probabil la sfârșit de secol XIX, atunci când Luca Elefterescu, avocat de profesie, dar care a practicat foarte puțin această meserie, a decis să-și construiască o reședință pe măsura statutului său. Era șeful conservatorilor prahoveni și totodată prefect al județului Prahova în 4 mandate diferite. Clădirea din spatele meu a devenit repede și un centru al lumii mondene din Ploiești. Asta pentru că Luca Elefterescu a lansat în oraș acea modă a jurfixurilor, sau jururile, cum răspuneau ploieștenii dinainte de primul război mondial. Anume, întâlniri, de obicei după amiaza, la ora 5, când pe lângă un ceai sau o cafea se cânta la pian, se recitau poezii, era o activitate culturală
să spunem, îmbucurătoare pentru Ploieștiul sfârșitului de secol XIX. Petrecerile devenite în timp o obișnuință a casei lui Luca Elefterescu, la care participa întreaga protipendada Ploieștiului interbelic de odinioară, au ajuns cu timpul să fie percepute ca o adevărată ștampilă aristocratică a acestei zone muntenești. Așa se face că, potrivit celor spuse de ghidul nostru de astăzi, istoricul Lucian Vasile, casa de o grandoare arhitecturală aparte din centrul Ploieștiului este prima din regiune care găzduiește un eveniment cu totul și cu totul special, unic la acea vreme. Tot în clădirea din spatele meu s-a mai consemnat o premieră în viața orașului, și anume prima petrecere propriu-zisă de Revelion din Ploiești. La trecerea din 1903 în 1904 n-au știut exact servitorii pentru ce trebuie să trebăruiască, să pregătească 6 torturi diferite, să mute mobila, dar apoi au aflat că ei au participat la prima petrecere, să spunem, de lume bună, de Revelion din Ploiești, în 1903-1904. Perioada de glorie a somptuoasei clădiri din Ploiești, deținută de Luca Elefterescu, se încheie în preajma anului 1918, când strălucirea magistratului ploieștean, cândva bonomul organizator de petreceri, intră într-un cont de umbră. Se retrage din viața politică, dar și din capitala prahoveană, abandonându-și la modul propriu imobilul care reprezentase cândva un simbol al aristocrației ploieștene. Clădirea a supraviețuit, vă spuneam, primului război mondial, când multe clădiri au fost rechiziționate, ocupate de trupele încartiruite aici, iar după 1918, Luca Elefterescu s-a retras din politică, de altfel Partidul Conservator își pierduse din semnificație în scena națională, s-a mutat în București, unde a și murit peste câțiva ani, iar clădirea a fost scoasă la vânzare. Urmează, pentru casa din centrul Ploieștiului, o perioadă de tumult. Din reședința unui venerabil politician român, în care aveau loc petreceri fastoase, devine, prin mijlocirea noului său proprietar, o casă conspirativă între pereții căreia oamenii care luptau umăr la umăr împotriva Reichului expansionist își susțineau, departe de ochii dușmanilor, ședințele conspirative. Așadar, o casă de spioni. Și încă una dintre cele mai importante pentru acele vremuri de izbeliște pentru întreaga națiune română. Noul ei proprietar era Thomas Masterson, un englez venit la Ploiești pentru a lucra în industria de petrol. A fost directorul rafinăriei Unirea din bariera de est a orașului și, pe lângă activitatea sa și profesională și filantropică pe care a desfășurat-o la Ploiești, Thomas Masterson mai avea o calitate, și anume ofițer în rezervă al Armatei Regale Britanice. E bine, la sfârșitul anilor 30, această calitate, până atunci lipsită de importanță, a căpătat brusc o gravitate deosebită. Izbucnirea celui de-al doilea război mondial a plasat România în atenția tuturor marilor jucători. Asta datorită industriei de petrol. Iar puterile occidentale au decis să creeze rețele de spioni care să strângă informații despre industria de petrol din România, iar în cazul în care aceasta ar putea cădea în mâna inamicilor, adică a Reichului german, acești spioni să comită acte de sabotaj pentru a preveni căderea rafinăriilor în stare de funcțiune în posesia dușmanului. Așa că Thomas Masterson a activat o serie de cunoștințe care au lucrat ca spioni în interesul occidentalilor, iar întâlnirile acestor spioni aveau loc chiar în reședința sa din spatele meu. Evenimentele istorice care au urmat și care au pus temporar România pe harta tendințelor expansioniste ale Führerului Hitler au contribuit și ele din plin la transformarea fostei proprietăți a magistratului Luca Elefterescu. Casa, cândva alcova al unui banal politician român cu aspirații mărunte, devine sediul unuia dintre cei mai importanți spioni nemți pe o hartă care poziționa România în rândul țărilor care susțineau teoria dementă a liderului de la Berlin. Lucrurile s-au desfășurat apoi rapid în 1940. Abdicarea lui Carol al II-lea și venirea la putere a generalului Ion Antonescu, sprijinit de mișcarea regională, au însemnat o stopare bruscă a activităților de spionaj. Masterson a fost arestat împreună cu colaboratorii săi, dar până să fie dat pe mâna germanilor, autoritățile române au decis să-i trimită în Turcia, țară pe atunci neutră, și astfel să lichideze
un diferend diplomatic destul de neplăcut. Casa nu a rămas nelocuită, pentru că în scurt timp a fost preluată de Alfred Gerstenberg, Herr Protectorul Ploieștilor și al Văii Prahovei. Era generalul german responsabil cu coordonarea întregii apărări antiaeriene a acestei regiuni de o importanță deosebită pentru mașinăria de război germană. În lumina celor istorisite de Lucian Vasile, devine limpede faptul că somptuoasa clădire din centrul Ploieștiului a avut un rol covârșitor în derularea evenimentelor istorice care au precedat finalitatea celui de-al doilea război mondial. De aici, dintre zidurile astăzi înțesate de zeci de orologii, au fost rostite în tonul sec al unui ordin primele intenții beligerante ale unei Germanii naziste aflate în Amurg împotriva României, care își schimbase statutul de aliat al Reichului cu acela de combatant împotriva acoliților lui Hitler. Și tot de aici, din curtea impunătoare a muzeului de astăzi al Ceasului, au plecat spre București primele divizii germane care intenționau ocuparea prin forță a statului român. Atunci când România a părăsit alianța cu Germania nazistă, în august 1944, Gerstenberg s-a găsit într-o situație foarte delicată. Era practic prins în teritoriul inamic. Așa că Gerstenberg a decis să ia inițiativa, a preluat conducerea tuturor trupelor germane aflate în Ploiești și în apropierea Ploieștiului, sau unei mari părți a acesteia, și a pornit spre București, în speranța de a răsturna lovitura de stat a regelui Mihai și, bineînțeles, de a elibera pe mareșalul Antonescu și de a reinstala la putere. Generalul Gerstenberg, împreună cu trupele sale, au fost oprite în Băneasa, chiar la intrarea în București, iar acolo au avut loc lupte crâncene la sfârșit de august 1944, între trupele aflate sub comanda sa și câteva unități adunate în grabă de autoritățile române. În general, parașutiști de la baza de la Popeștile Ordeni. Câștig de cauză au avut în cele din urmă trupele române. Generalul Neamț, ultimul proprietar al atât de încercatei construcții prahovene, și-a găsit sfârșitul la puțin timp după ce a pășit liber, dincolo de sârma ghimpată a centrului de detenție rusesc, în care fusese trimis pentru apartenența sa la regimul dictatorial impus de cel de-al treilea Reich. Generalul Gerstenberg nu a avut succes. A fost capturat ulterior de trupele române când se retrăgea de la marginea Bucureștiului, a fost predat celor sovietice și în cele din urmă a fost arestat și trimis în Gulagul sovietic, de unde Gerstenberg s-a întors în 1955, dar a murit la scurt timp după în Germania de Vest. Sfârșit de poveste pentru casa impozantă din centrul Ploieștiului, astăzi una dintre cele mai impresionante și mai vizitate clădiri prahovene. Imediat după episodul arestării generalului Neamț, imobilul, cândva al prefectului Lefterescu, intră în proprietatea statului. Nu peste mult timp, mulțumită unei inițiative inovante pentru acele timpuri, casa ajunge să fie gazdă pentru unul dintre cele mai interesante și totodată fascinante muzee din întreaga Europa, Muzeul Ceasului, unic pe teritoriul României și printre cele mai mari de pe continent, un muzeu care, nu cu mult timp în urmă, a sărbătorit 52 de ani de existență.